Eu nici nu știu. La o lună de când a rămas pe drumuri, după ce locuința i-a fost distrusă de o deflagrație, fostul solist al Operei Naționale, Eugen Gânju, încă nu a primit niciun ajutor din partea municipalității. Autoritățile capitalei spun că, deocamdată, nu au găsit soluții în cazul artistului. În ziua în care a rămas pe drumuri, Eugen Gânju a fost adăpostit de fosta directoare a teatrului Spălătoria, în care acesta a activat în ultimul timp. El ne-a spus că municipalitatea i-a propus să locuiască la centrul de triere, dar acolo nu se poate acomoda. În prezent, artistul stă într-un apartament închiriat de către colega sa de scenă. Eu nu știu pe cât timp ne-a luat locuința asta. Nu știu nimic. Cât a fi, cum a fi, mai știu. Doamna directoare a teatrului Spălătorie m-a chemat la dânsa și a stat la dânsa. Și pe urmă, că domnule Eugen, noi vă căutăm gazdă. Artistul spune că autoritățile municipale nu-și bat capul de soarta lui. Îmi spune așa, domnul Gânju, aici n-ați puteți trăi din cauza ceea că aici trebuie demolat. Măcar asta mi-ar spune. Sau facem reparație. Nu îmi spune nimeni nimic. Vineri, șeful direcției locativ comunale, Ion Burdiumov, ne-a declarat la telefon că rezultatul expertizei privind starea casei lui Gânju a fost transmis viceprimarului Ilie Ceban. Edilul capitalei, Ion Ceban, susține că, deocamdată, nu a fost luată nicio decizie. Este proprietate privată și, în asemenea condiții, nu este mai complicat. Trebuie să convocăm fondul de rezervă să vedem dacă putem de acolo aloca ceva. Am mai avut un scenariu de cooptare a agenților economici în această privință, ținând cont de zona respectivă. Deflagrația în apartamentul artistului a avut loc în 4 ianuarie. Preliminar ar fi vorba despre o scurgere de gaze naturale.